Oh, am început. Bună tuturor, m-am întors iarăși azi. Stai așa, mă, că făceam și un video. Acum, stai. Îmi pare rău, ce era bunica mea. Astăzi, ca de obicei, ne jucăm încă o dată Roblox, pentru că vreau să vă arăt ceva. Ok, după cum vedeți, acum am electric și level 600. Am făcut niște levele off camera. Pentru că... what? Then I will give that to you if you get it. Stai. Stai așa, prieteni. Vreau să mă ceva. Sunt aici. Cât mai e? 47! Pe bune! În fine. Ok. Să vedem. Nu? Slake, what? Slake, what are you? Ok. You mad? Yeah, I'm made. Ce? Mi pare rău acesta este, că e foarte scurt, dar trebuie să fac videoclipul, îmi pare foarte rău. Poate mâine o să mai fac altul, pa.